să văd din nou Amfiteatrul Azilul 1 al Universității de Vest din Timișoara plin de tinerețe, dinamism, energie, experiență, oameni doritori să schimbe ceva în viața lor și a celor din jur. Nu creăm doar angajați, doar oameni care să fie competenți în locul de muncă, ci oameni care să fie inovativi, cu deschidere, cu idei, să aibă propriile afaceri, astfel încât să genereze locuri de muncă, să genereze bunăstare celor din jur și, evident, să ridice nivelul societății în care trăim, din toate punctele de vedere, nu doar din punct de vedere economic, dar și din punct de vedere cultural, civic. Cred că e important ca studenții să primească informații, dar să nu uităm că e important și ca studenții și tineri în general să fie parte a conversațiilor, nu doar să primească, ci și să dea. Rolul acestor evenimente care se întâmplă în Timișoara, în Iași, în Constanța, în Brașov, în București și în afara țării, inclusiv în Atena, Belgrad sau Sofia, este să aducă, să producă sau să provoace conversații despre viitor, de la tehnologii cum ar fi AI și blockchain, până la skills și sustenabilitate, și mai ales să conecteze aceste ecosisteme de schimbare, pentru că în fiecare din orașele astea sunt niște oameni care mișcă orașele astea. Oamenii din orașele astea nu pare să știu cu alți oameni ca să învețe cum să facă lucrurile mai bine și să facă împreună lucruri nu doar pentru orașul lor, dar și pentru țară și de ce nu pentru toată Europa Centrală și de Est. Cred că e esențial ca generațiile viitoare să fie conectate cât mai repede cu modul în care economia funcționează, cu modul în care se produce valoare în România și va trebui să se producă în viitor, astfel încât să-și dezvolte atât înțelegerea mediului în care vor opera, dar și a-și dezvolta atât abilități antreprenoriale care le vor fi utile pentru intraprenoriat în care în care decid să devină angajați. Sunt importante toate evenimentele de interacțiune pentru că ne cunoaștem, ne știm părerile și dau o doză de colaborare care este foarte importantă pentru orașul de profilul nostru și da, colaborarea este esența pe care putem să obținem cu astfel de evenimente și networking-ul din spate. Rolul studenților aici este de a crea noi portițe, de a crea noi deschideri, de a înțelege că universitatea nu este doar un loc în care venim la cursuri și la seminarii, ci este un loc în care ni se deschid noi oportunități și putem să interacționăm deja cu alți parteneri. Trezesc această conștiință atât a studenților cât și a profesorilor pentru tot ce înseamnă inovare, pentru tot ce înseamnă inovație, inteligența artificială, smart city. Una dintre abilitățile viitorului înseamnă învățarea continuă și asta înseamnă să ne dezvățăm, sau bine, să învățăm, să ne dezvățăm și să învățăm din nou și să putem să ne adaptăm pentru că nu ne putem încă imagina anumite joburi ce vor apărea în viitor. Evenimentul a fost unul cu foarte multe oportunități și am învățat foarte multe de la el, mai ales pe partea aceasta de industrie și automatizări, plus și partea de antreprenoriat. Iar din perspectiva unui participant care este și partener, mi s-a părut un eveniment foarte bine structurat, pus la punct cu invitați superbi. M-a interesat tot subiectul de sustenabilitate și despre dezvoltare, pentru că sunt la dezbateri și acolo avem dezbateri foarte des despre viitor, despre climate change și despre multe altele. Și fix așa am început să am și interes în aceste lucruri. Plus că, indiferent de ce o să fac în viitor, în ce domeniu o să mă axez, este important totuși să știu despre totul din jurul meu și să fiu conscious despre ce urmează să se întâmple.